să uitați consilierea pe bine la videoterapie. Acesta este ideală de pe care arăge de slime. Că asta vreau să vă arăt cum să faceți un slime din lichid și pasta de dinți. Vă arăt un text. Pentru început o să punem sabunul. Și am amestecat puțin el. Iar acum punem un bob micuț, atâta, pasta de dinți și amestecăm. Ok, bobul care l-am pus a rămas pe acesta, așa că pun încă unul. Trebuie să încerc să cadă acolo. Așa, bun. Iei acolo și o să vom amesteca. Vom amesteca până nu se va mai vedea pasta de dinți. Deja parcă un fel de gelatină, dar se lipește puțin de degete. Așa că noi îl vom pune pentru 20 de minute în congelator. Acest amestec nu trebuie să înghețe, poate să-l pune și la 30 și la 20 de minute, dar să nu înghețe, pentru că nu mai știți mai multe că va îngheța. Ok, am dus slime-ul în congelator și deja mai sunt 19 minute, așa că revin cu rezultatul. Ok, l-am scos, este foarte rece, și cum să vedem dacă e la fel ca și atunci. De fapt, e mult mai moale, că am pus pe multă pasta de dinți. Sper că nici acest slime n-a ieșit, sper că vă plăcea și de clip, pa!